Vă mulțumesc tuturor pentru prezență. Dați-mi voie să vă prezint invitații noștri, în primul rând pe domnul ministru Rafila. Mă bucur că a venit în Bacău și mă bucur că a venit cu o ocazie fericită semnarea contractului de finanțare pentru finalizarea fostului spital municipal Bacău și integrarea în Spitalul Județean de Urgență Bacău. De asemenea, avem cu noi pe doamna conferențiar dr. Carmen Urban, consilier al primului ministru și reprezentantul primului ministru pentru acest eveniment, domnul secretar de stat Alexandru Rogovete, conducătorul PNRR-ului. Nu în ultimul rând, îl salut pe domnul președinte al Consiliului Județean Vaslui și alături de noi, bineînțeles, este domnul europarlamentar Dragoș Benea, doamna senator Bianca Pântărin, colegii noștri care cu parte se află în sală și domnul, nu în ultimul rând, domnul prefect Lucian Bogdan. Pentru început, pentru a transmite mesajul premierului, am să-i dau cuvântul doamnei Carmen Urban. Vă rog. Bună ziua tuturor! Mulțumesc! Bună ziua tuturor! Mă bucur foarte mult că mă aflu aici alături de dumneavoastră și îmi face o deosebită plăcere să fiu la Bacău și să transmit mesajul domnului ministru Marcel Ciolacu. Încă de la început vreau să spun foarte clar. Premierul Marcel Ciolacu și întregul Guvernul României și-au setat ca prioritate zero implementarea Planului Național de Redresare și Reziliență. Acest obiectiv a fost anunțat încă de la începutul formării noului guvern, pentru că este șansa noastră, a tuturor, ca această țară să-și poată îmbunătăți infrastructura și serviciile publice. Iată că vorbim astăzi de servicii publice și atunci unul din domeniile cele mai importante trebuie să rămână sănătatea. Sunt medic de peste 25 de ani și știu cât de greu este să salvezi vieți atunci când nu ai condiții. Sau cât de greu este pacienților noștri atunci când nu au acces la un sistem medical modern, adaptat timpurilor și vremurilor moderne. Tocmai de aceea mă aflu aici și mă bucur foarte mult că se semnează la Bacău aceste două contracte atât de importante pentru sistemul sanitar din Moldova și pentru cetățenii de aici. Peste 500 de milioane de lei vor fi investiți pentru construirea unui pavilion nou al Spitalului Județean de Urgență Bacău și pentru construirea unei clădiri noi la Spitalul numărul 2 din Vaslui. Și este doar un început, pentru că acest guvern și premierul Marcel Ciolacu vor sprijini absolut toate proiectele care vizează construcția de clădiri noi pentru asistență medicală spitalicească pe tot teritoriul României, în toate județele țării. Pentru că acest guvern este un guvern al tuturor, nu este al unui partid sau al altuia. Iar când vine vorba de viața oamenilor, nu cred că trebuie să vorbim despre stânga sau dreapta. Accesul nediscriminatoriu la serviciile de sănătate este un drept al cetățenilor români, pe care este obligatoriu să-l considerăm prin acțiuni legislative, prin politici sectoriale și prin investiții. Din acest motiv, Planul Național de Redresare și Reziliență este un punct de sprijin important, de pe urma căruia trebuie să beneficieze cât mai mulți cetățeni români. Este cu atât mai regretabil că atunci când a fost trimis PNRR-ul către Comisia Europeană în anul 2021, numai puțin de 22 de județe au fost excluse de pe lista inițială care permitea aplicația pentru finanțare. Dar cum? Menirea oricărui guvern este să privească în prezent spre viitor. Angajamentul acestui executiv este să obțină în domeniul medical o cât mai corectă aplicare și extindere pe teritoriul țării cu servicii de bună calitate. În încheiere, vreau să vă spun că primul ministru Marcel Ciolacu mulțumește tuturor celor implicați pentru că acest proiect să devină o realitate, mulțumește autorităților locale din cele două județe, Bacău și Vaslui, respectiv domnului Ivancea și domnului Buzatu, și mulțumește conducerii din Ministerul Sănătății, respectiv domnului ministru Alexandru Rafila. Sper ca în curând să ne reîntâlnim la inaugurarea celor două obiective. Vă mulțumesc foarte mult și vă doresc mult succes!
Mulțumesc frumos pentru mesajul transmis dumneavoastră și domnului premier. Am să rog pe domnul ministru Rafila să ia cuvântul și să ne spună gândurile dumneavoastră în aceste momente plăcute pentru noi. Mulțumesc, domnule președinte, stimată doamnă senator, stimată doamnă consilier de stat, stimată domnule președinte Buzatu, domnule europarlamentar, stimați colegi și, bineînțeles, stimate domnule prefect, când avem așa foarte multă lume de introdus, totdeauna greșim și sper că m-am achitat însă onorabil de această introducere. Vreau să vă spun că vin cu mare plăcere din nou la Bacău, după o muncă a echipei de la Ministerul Sănătății de mai bine de un an de zile, în care am încercat să punem în linie aceste proiecte de investiții, cele mai mari din istoria României. Și nu mă refer doar la PNRR, ne referim și la cele trei spitale regionale, unul dintre ele știți bine că este în Moldova. Discutăm despre centrele, marile centre de arși din România, lucruri care erau, din păcate, blocate și am reușit să le repunem în funcțiune cu echipa de la Minister, condusă de domnul secretar de stat, Alexandru Rogobete, pe care îi mulțumesc. Acum, chestiunea este următoarea. Sunt convins că cele două obiective, de la Bacău și de la Vaslui, vor fi printre primele care vor fi finalizate în PNRR. Și m-aș bucura să avem ocazia să le inaugurăm. Nu contează poziția pe care unii sau alții dintre noi o vom avea peste 2 sau peste 3 ani, dar aceste obiective sunt avansate din foarte multe puncte de vedere. La Bacău a fost o situație mai specială cu acest fost spital municipal care a trebuit reintegrat și aplicația a fost făcută în acest sens în către Comisia Europeană. A fost integrat, ceea ce era și logic, pentru că era chiar în curtea spitalului județean de aici din Bacău. La Vaslui discutăm tot de un spital județean, de spitalul județean din Vaslui, așa se numește spitalul numărul 2, dar discutăm de trei secții noi care vor fi construite și acest semnal foarte puternic, nu numai că ne-am angajat noi și le-am pus pe un drum, zic eu, fără întoarcere, dar în sensul bun al cuvântului, și vom avea clădiri noi în spitalele din România pentru pacienții din România și de data aceasta pentru regiunea Moldovei, care așa istoric a fost de multe ori vitregită de investiții majore, mai ales în domeniul sănătății, cred că este foarte important. Și aș vrea să vă mai spun un lucru care îl tot discutăm în ultima vreme și mă bucur că domnul președinte Ivancea a accesat la el și sunt convins că și domnul președinte Buzatu va beneficia sau va folosi aceasta ca și o oportunitate. Parteneriatele cu universitățile de medicină și farmacie sunt esențiale pentru că aceste noi spitale, fără o resursă umană calificată, nu se pot dezvolta și nu pot oferi servicii de sănătate. Ne dorim să avem întregul. Întregul înseamnă clădiri noi, înseamnă personal medical antrenat. Parteneriatul cu universitățile de medicină vă oferă o mare oportunitate, cea de a deveni spitale clinice. Asta înseamnă că există un interes pentru personalul care lucrează în acest moment să devină cadre didactice, sunt cei care au studii doctorale și pot deveni cadre didactice. Pe de altă parte, putem, cel puțin la început, să dezvoltăm facultăți de asistențe medicale, de asistente medicale și de moașe, care, în mod evident, vor avea o pregătire profesională de alt nivel și de care este nevoie, pentru că noile echipamente nu presupun numai existența lor fizică, ci și operarea lor de personal înalt medical, înalt calificat, fie că ne referim la medici, fie că ne referim la asistenții medicali. Ăsta este răspunsul corect. Dumneavoastră aveți aici în județ multe spitale, județul Bacău, sunteți gazdele noastre, aveți multe spitale, județul Bacău. Văd aici câțiva colegi care conduc spitale care sunt reputate din punct de vedere al calității serviciilor medicale. Le mulțumesc, îi felicit pe toți cei care contribuie la acordarea de servicii medicale în această regiune a Moldovei și sunt convins că dacă avem bună credință,
în ceea ce facem și suntem responsabili atunci când luăm decizii sau când lucrăm pentru sănătatea comunității și implicit a pacienților, atunci vom reuși împreună. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domnule ministru, pentru cuvântul noastră și pentru faptul că, într-adevăr, noastră, de la începutul mandatului, ați fost și sunteți un prieten consecvent a sănătății de la nivelul județului Bacău și a județului Bacău. Am să dau cuvântul în continuare domnului secretar de stat Bovete, conducătorul PNR-ului la nivel național. Ați dat pe cele de la Bacău? Da. Da, da, da. Păi nu, că sunt... Aveți și dumneavoastră unde semnați și faceți. Asta rămâne la dumneavoastră. Mulțumesc, domnul ministru. Acum ne sperăm ușurează semnarea contractului de finanțare. Aș vrea să spun câteva cuvinte despre contractul de finanțare, despre acest obiectiv extrem de important pentru județul Bacău și nu numai, important pentru infrastructura medicală, pentru Spitalul Județean de Urgență din Bacău și pentru faptul că acest deziderat care părea oarecum la început aproape irealizabil, ușor, ușor se conturează și ceea ce am promis în 2020 se materializează. Vreau doar, n-am să intru foarte mult în amănunte, am să spun doar câteva aspecte legate de faptul că echipa Consiliului Județean a reușit și împreună cu domnul secretar de stat și cu domnul ministru a reușit să treacă peste anumite bariere administrative într-un termen foarte scurt. Am reușit să evităm pași-pași în accesarea acestui contract de finanțare. Am reușit să trecem bariera timpului din undeva de la finalul lunii noiembrie, când s-a arătat acest obiectiv către Consiliul Județean și când am susținut în fața consilierilor locali, am susținut trecerea acestui obiectiv tocmai pentru a fi finanțat și pentru a putea fi finalizat, a fost o luptă contra cronometru și aici, cu sprijinul echipei Ministerului Sănătății și cu sprijinul colegilor noștri, am reușit într-un termen, zic eu, record, să putem să trecem de pe locul 49 pe locul 4. Să știți că pentru noi toți este în continuare, reprezintă în continuare o provocare. Anunț că noi am mers în paralel tocmai pentru a fi eficienți și proiectarea și execuția fostului spital municipal și integrarea acestuia se află în faza de licitație cu depunere de ofertă pe data de 14 iulie. Ca atare, dacă lucrurile vor merge fără probleme, noi putem să spunem că vom fi în execuție anul acesta
cu speranța de a merge într-un termen cât mai rapid, de a finaliza și de a da cetățenilor din Bacău și de a da nu doar cetățenilor din Bacău, mă refer și la cadrele medicale care lucrează în Spitalul Județean de Urgență. Știu că sunt probleme de spații, sunt probleme de număr de paturi și nu numai, sunt probleme legate de faptul că putem mai degreva Spitalul Județean de Bacău de, să zic așa, anumite aglomerări, anumite secții. Vreau să mulțumesc încă o dată domnului ministru Rafila, domnului secretar de stat Rogovete și, în ultimul rând, voinței și conducerii politico-administrative a județului Bacău. Ca atare, asta fiind spuse, să dea Dumnezeu să vedem finalizat cât mai repede, pentru că nu ne-am asumat neapărat un termen, ci am spus în termenul cel mai scurt posibil. Și așa se va întâmpla. Vă mulțumesc! Domnul președinte Consiliului Județean Vaslui, dacă vă rog să semnați și... Așa zic eu, ceva cuvântul. Perfect. Domnul președinte, vă rog. Domnule președinte, domnule ministru, stimați participanți, am să fiu scurt, vă anunț de la început și vă și avertizez în același timp că unul anunță că va fi scurt, o să aveți difurcă cu el, parcă să fie scurt. Vreau să mulțumesc mai întâi organizatorilor acestei întâlniri, Consiliului Județean Bacău și celor care s-au ocupat pentru invitația de a fi alături de dumneavoastră. Eu cred că sănătatea, asta ar fi motivațiile pentru care am avansat noi acest propunere. Eu cred că sănătatea este o problemă în ansamblu sau pornind de la medicul de familie, întregul sistem de sănătate, universități și toate, sunt o problemă în societatea românească. Problemă care pas cu pas a început să fie rezolvată, dar mai avem mult până la rezolvarea ei completă, adică să creeze un grad de mulțumire care să se reflecte în plan mediatic, în public, astfel încât să nu mai fie o sursă permanentă de critică și reproșuri la adresa autorităților români de la diverse niveluri. Acesta este, de fapt, scopul efortului nostru. Și mie mi-a plăcut foarte mult întorsătura aceea din mesajul domnului prim-ministru, care a zis că sănătatea nu e nici de stânga, nici de dreapta, dar eu cred că politicile sunt de stânga și de dreapta. Și haideți să fim serioși. Dreapta cam rezolvat problema sănătății. Avem sistem privat, avem loc unde se pot duce cei care au bani să-și plătească cele mai înalte și calitative servicii și cu asta e cam rezolvată. Problema este a stânge acum cum rezolv pentru restul oamenilor, pentru restul cetățenilor din țara asta, accesul la servicii medicale de sănătate competente, de nivel, efectuat într-un mod rapid și tot așa mai departe, la medicamente. Și cred că nu vă este nimic străin din ceea ce am enumerat aici. Și asta este menirea stângii și eu sper ca și prin mesajul acesta încurajator, actualul guvern să facă eforturi în continuare pentru rezolvarea. Spun treaba asta dintr-o experiență personală că este astângi. Eu când am preluat atribuțiile acestea de administrare, pe care le are președintele Consiliului Județean acum potrivit legii, era un dezastru în spitalul acela. Țin minte că se băteau acolo și cine se livrează prânza. Trebuia să fie unul care să aibă agreat acolo și bani, tot felul de alimente și celelalte. Am înlăturat toate lucrurile astea. Dacă nu e un alt stânge, atunci cum de-am făcut eu treaba asta? Pentru că aveam o lipsă acută din medici și
ne-am gândit că ar fi bine ca medicii ăștia, ca medicilor, să le cumpărăm case, de exemplu, ca să fie mai atractivă venirea la Vaslui. Și ne-am cumpărat apartament. I-am și întrebat ce fel de apartament vreți să vă cumpăr. Păi să ne cumpărați o garsonieră, un apartament cu două camere și atunci am știut sigur că ăștia vor să fugă. Și am zis, nu, noi vă cumpărăm cu patru. Că dacă vă cumpărăm cu patru, o să vă faceți familie, o să vă construiți o casă, că salarizarea a început să fie mai bunicică și tot așa mai departe. Și parcă treaba asta am făcut-o eu când eram de stânga. Nu vreau să culpabilizez, dar totuși întotdeauna e bine să fim o leacă cu picioarele pe pământ și să ne recunoaștem zona noastră de interes, unde este interesul nostru pentru că alegerile noastre să fie bune. Și din acest motiv am făcut toate eforturile astea, suntem într-un proces, poate nu vă interesează pe cei de aici, da? În speție e bine să ne intereseze pe toți o problemă care interesează pe toată lumea. Și am făcut numeroase eforturi pentru modernizarea spitalului. Am extins unitatea UPA, am creat un nou ambulatoriu, am achiziționat aparatură și mulțumesc pe această cale și Ministerului și domnului Rafila pentru disponibilitatea de care au dat dovadă pentru a ne dota, pentru că hotărârea noastră, inclusiv din banii noștri, a fost să cumpărăm aparatură de cea mai înaltă tehnicitate, nu aparatură uzată moral, astfel încât serviciile pe care le prestează medicii respectivi să fie de calitate și tot așa mai departe. Pentru asta trebuie să încercăm să avem recunoștință față de aceia care au depus eforturile, că nu ne dau de la dânșii. Dar chiar dacă nu dai de la tine, una este să ai disponibilitate, să cauți resurse, să te zbați, să fii pozitiv în ceea ce privește rezolvarea unei probleme și alta este să fii obtuz și selectiv și să introduci tot felul de frâne în ceea ce privește dezvoltarea unor asemenea servicii. Pe această cale transmit mulțumirile noastre, vă doresc succes celor de la Bacău pentru implementarea acestei chestiuni și domnilor voastre, să fiți sănătoși, să aveți succes și un pic de noroc. Mulțumesc! Mulțumim frumos, domnul președinte, să știți că ne dorim succes reciproc, să dea Dumnezeu să terminăm totul foarte repede și foarte bine. Domnul președinte Dragoș Benea, domnul europarlamentar, vă rog. Domnule președinte, doamna consilier, domnule ministru, domnilor și domnilor, am să continui pe linia domnului președinte la Vaslui, fără să-mi propun să fiu, să am un discurs politically corect, că suntem sătui de politically corect, dar aș vrea să încep prin a întoarce mulțumirile domnului premier Ciolacu către cei de aici, să le întorc către dânsul și către domnul Ciucă, pentru că cei mai mulți din sală sunteți bărcumani și știți foarte bine, cel puțin obiectivul care vizează Consiliul Județean Bacău este un șantier de aproximativ 16 ani, forțând puțin sau exagerând puțin, probabil singurul spital din România care a fost dotat înainte de a începe construcția. Pentru că știți sau nu știți, ați mai auzit sau nu ați mai auzit, s-au aruncat milioane de euro în aparatură medicală care zace sau care este depășită moral și fizic și nu mai poate fi astăzi folosită. Să știți că și astăzi, în iunie 2023, puteam vorbi de un șantier. Dacă în octombrie anul trecut doi oameni de stat, domnul Ciucă și domnul Ciolacu, nu deblocau o anumită pasivitate, letargie, obtuzitate, pot să-i și spună unor colegi de ale politiciei, și acest stabiliment, pavilionul fostului spital municipal, desfințat în august 2020 de guvernarea de la momentul respectiv, nu ajungea la Consiliul Județean, așa cum în martie 2022 domnul ministru Rafila a prezentat-o ca o soluție pentru finalizarea acestui pavilion, tocmai accesând acest PNR. Din martie 2022 până în octombrie 2022 nu s-a întâmplat nimic decât am auzit fel de fel de temeri că dacă ajunge la CJ se termină și raportat la anul electoral 2024, Doamne ferește ce se întâmplă dacă termină Ivancea Spitalul. Și iată că totuși intervenția fermă a celor doi a reușit să facă acest transfer patrimonial, care știți foarte bine, nu se face cu jumătate cu sumă din voturile consiliilor, ci cu două, trei. Deci presupune un mare care consens.
și cu profesionalismul și temenicia și destoinicia domnului Vancea și a domnului Rogovete, am reușit ca în noiembrie, până la jumătatea lui decembrie, într-o lună și jumătate, să se facă ceea ce alții au făcut în liniște, proiecte mature, într-un an sau doi, până au accesat acel PNR. Și am reușit astfel să prindem în ceasul 25-lea acest tren al PNRR-ului pe sănătate și mulțumesc încă o dată, în mod special, și lui Vare și domnului secretar de stat Rogovete, pentru că știți, totuși, acolo, la Șaibă, s-a tranșat acest proiect și pe ultima sută de metri. Evident că știu acest proiect din momentul din 2007, de când acest a fost dat de la Consiliul Județean terenul către primărie pentru a realiza acest spital. Nu s-a realizat, a stat 16 ani în șantier. A venit vremea ca o echipă care este obișnuită să se țină de cuvânt și să bifeze și să recepționeze investiții de mare amploare. Și nu întâmplător mă refer aici și la centrul Bacului și la aeroport, pentru că după aceste două proiecte mari, tot pe fonduri europene, și centrul Bacului și aeroportul, cel mai mare proiect, ca dimensiune financiară, aproximativ 60 de milioane de euro, este finalizarea acestui pavilion și sigur că sunt absolut convins că va fi prioritatea zero a Consiliului Județean Bacău. La Vaslui nu sunt mari surprize, acolo lucrurile în sănătate se întâmplă într-un sens extrem de pozitiv și accelerat de mulți ani, proiectul este matur, sunt convins că vor avea noroc și în achiziție și în implementare, constructori serioși, proiect matur. Până la finalul acestui an, cu siguranță, ambele obiective vor fi șantiere în plină desfășurare și cam astea fiind zise, doresc și eu succes. Mulțumesc încă o dată celor implicați. I-am menționat, cred că de vreo două sau trei ori, dar n-am nicio... Pentru că, într-adevăr, n-am nicio emoție, pentru că fără această intervenție decisivă nu rezolvam în trei luni ce nu s-a rezolvat în 16 ani. Doresc succes ambelor președinți, ambelor Consilii Județene și dumneavoastră, vorba domnului Nichita Buzatu, multă sănătate, e mai bună decât toate. Mulțumesc! Domnul ministru Rafila, vă rog. Mulțumesc, nu vă țin mult, doar un singur lucru care a ieșit din aceste luări de poziție, mesajul domnului prim-ministru, transmis de doamna doctor Carmen Urban, de domnul președinte Benea. Pacienții din România au nevoie de servicii medicale. Mă bucur că am făcut parte dintr-o echipă care a făcut posibilă punerea în linie dreaptă a acestor proiecte. Mulțumesc și fostului prim-ministru Marcel Ciucă, Nicolae Ciucă și actualului prim-ministru domnul Marcel Ciolacu, pentru că această abordare echilibrată care ține cont de interesele cetățenilor, cred că este cheia succesului pentru sistemul de sănătate. Eu sunt convins că vor rămâne în istorie într-un mod pozitiv aceste luni, acești ani, pentru că un guvern al României, condus actualmente de Partidul Social Democrat, prin persoana domnului prim-ministru Ciolacu, dar și predecesorul lui, au pus pe făgaș cele mai importante proiecte din istoria sistemului de sănătate din România și cred că cu lucrul ăsta ne vom putea mândri, deocamdată nu este cazul să fim anticipativi. Sper ca peste 3 ani de zile să putem să inaugurăm cât mai multe obiective din cele care ni le-am propus să le construim din PNRR, iar peste 4-5 ani să putem să inaugurăm și spitalele regionale de urgență. Dar toate lucrurile astea se pot întâmpla numai dacă vom avea profesioniști din sănătate. Le mulțumesc încă o dată și vreau să mulțumesc și colegilor de la DSU și de la Inspectoratul General pentru Situații de Urgență, care sunt prezenți aici și care contribuie și ei prin activitatea pe care o au la protejarea sănătății cetățenilor din România. Mulțumesc foarte mult și sunt convins că
vom avea ocazia să inaugurăm într-un timp nu foarte lung aceste două obiective din Vaslui și din Bacău. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul ministru! Să zic așa, formalitățile oficiale au fost încheiate, avem presa și dacă sunt întrebări din partea presei, vă rog, dacă aveți, să ne adresați câte o întrebare referitor la acest obiectiv și nu numai, pentru fiecare dintre noi. Haideți să luăm pe microfonul. Și dacă mai depinde ceva de teoria acolo din autorizații ceva având în vedere că la teoria acolo acum este blocată investiția proiectului de apă în municipiul Bacău. Da, într-adevăr, am să răspund. Nu se va lucra sub sarcina. Vom face de așa naturalmente să oferim constructorului front de lucru. O să încercăm să revocăm, de fapt, acolo la etajul 4, doar un etaj mai este la etajul 4, mai e pe boli infecțioase, doamna doctorul este în sală și poate să-mi confirme. Vom face de așa natură încât să avem un front de lucru pe tot spitalul, să nu avem nicio întârziere din punctul ăsta de vedere. Din alt punct de vedere, într-adevăr, autorizația, fiind pe raza UAT-ului, va fi eliberată de către primăria Bacău. Noi sperăm să nu se întâmple ceea ce se întâmplă cu autorizația de la operatorul CRAB, referitor la reparația sau la înlocuirea conducturilor din cadrul municipiului pe proiectul POIM, care a fost atât de mult solicitat să avem constructor, acum avem constructor, nu avem autorizație. Și noi sperăm că la spital nu se va întâmpla acest lucru. Și cred că nu se va întâmpla. Și ultima întrebare la ce va fi designul final? În spate aveți într-adevăr designul spitalului, acelui pavilion fost spital municipal. Dacă arată așa o mare cum să zic futurist, să știți că chiar așa e realitatea, pentru că e recuperare energetică cât mai mare, e Z+, și acolo sunt panouri fotovoltaice. Noi o să avem, am făcut de așa natură, adică SF-ul a fost gândit de așa natură, încât să nu avem un alt teren care să ne și coste, ci s-a plasat pe fostul spital municipal, panouri fotovoltaice care să asigure o independență energetică. Era și o, de fapt asta este, condiții. Era una din condițiile din PNRR, un criteriu din PNRR. Și dacă puteți aminti ce secții vor funcționa? Da, dacă vreți, uitați, pot să vă dau citire la secțiile care se vor muta acolo. Sunt o parte care se vor muta, o parte care sunt nou înființate și deci, pot să vă spun din memorie, chirurgie, cardiologie intervențională, vom avea și o secție de mariaj în cadrul chirurgiei plastice, apoi nefrologie, o să încerc să fiu cât mai, știu că am nu dau seama cum mă numesc, dar cam astea sunt secțiile care se vor muta, sunt complementare, este un plus de 328 de paturi. Tocmai de asta noi cu spitalul și am mai anunțat lucrul ăsta, noi cu spitalul ne-am făcut o evaluare de control medical, care să ne dea rezultatele optime pentru fiecare secție în parte. Această structură a fost determinată inițial printr-un proiect al școlii de management sanitar și coroborat cu ceea ce se întâmplă astăzi în cadrul spitalului județean, să facem așa natură încât să fim și sustenabil ca spital. Chiar dacă crește numărul de paturi, să facem așa natură încât spitalul să-și asigure sustenabilitatea. Mulțumesc!
Vă rog. Domnule ministru, o întrebare care este totul tuturor este sigur felicitat în un asemenea proiect, dar în momentul de față este o problemă importantă la nivel național. Ministerul Sănătății are un proiect de plan național privind tratamentul celor care au suferit după COVID, persoanelor care sunt atestate medical ca fi suferit. Există un proiect, un sânge legat de cancer, de ficat, și asta în contextul în care au apărut o serie de spun avocații, toate multe procese legate de acest lucru. Dacă ce are în vedere Ministerul Sănătății? Mă rog, nu știu la ce vă referiți legat de procesele care au apărut și nu știu dacă vă referiți neapărat la România. Recuperarea pacienților post-COVID este una dintre priorități, iar dezvoltarea, și o să vedeți în curând, vom avea o strategie, de exemplu, națională în domeniul bolilor cerebrovasculare. Acolo avem și în această zonă, avem două zone, zona de neurologie, zona de pneumologie, iar recuperarea pacienților după infecția COVID este un proces de durată și avem discuții destul de avansate cu societățile profesionale și cu comisiile de specialitate din Ministerul Sănătății, încât să putem să punem în aplicare astfel de proiecte. Noi avem o rețea de pneumoftiziologie extinsă la nivel național și pe măsură ce tuberculoza devine o patologie care încet încet ajunge sub control, acele facilități și personalul care există acolo, ne gândim foarte serios să-l, nu să reconvertim, ci să dezvoltăm în astfel de zone posibilitatea de recuperare în domeniul bolilor respiratorii și de asemenea în partea de neurologie, partea de neuroreabilitare. Este o consecință a pandemiei și, în mod evident, reprezintă una dintre prioritățile noastre. Mulțumesc! Da, mulțumesc. Mai sunt întrebări? Nu? Vreau să mulțumesc tuturor pentru prezență, mulțumesc personalului medical, mulțumesc colegilor Consiliului Județean din structurile subordonate și structurile deconcentrate din cadrul județului și, nu în ultimul rând, Casei de Sănătate și managerilor din de la nivelul județului Bucuș, știu că dar și noi știu că am transmis că nu poate ajunge. Doresc să mai... Da, și ne dorim ca peste ceva timp, nu foarte mult, să ne vedem la inaugurare. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc un bun. Succes! Succes! Domnul președinte, succes!